Salutare și bine am găsit la un nou episod. Astăzi o să ne jucăm niște Fall Guys. Nu am mai jucat de ceva timp jocul ăsta, că îmi pare că m-am jucat înainte, dar că tot s-a lansat și astea. Mai multe jocuri, de exemplu, sunt să se stambă deja cu 2 ani, mi se pare. Și nu am jucat în jocul ăsta, așa că o să revin pe jocul ăsta și o să încercăm în acest episod să facem o să joc pe modul ăsta, nu knockout, care ar fi gen solo, doar că și cu de-astea de ăsta, cu măpi făcute de comunitate și vreau și eu să văd dacă reușesc și să fac un mic. Nu, ăsta e, ba nu, ăsta e făcut de echipa de la Fortnite. Nu pare foarte grea mapa, sincer. Dar e ok. Nu știu ce să fac cu fundal. Mă rog, sper să nu bagi. Mai așa. Hai, sperăm că ne calificăm. Nu mai țin să joc jocul, că acum nici nu mai merge bine mouse-ul. Am uitat să vă zic, să dați like la acest episod dacă o să mai postez alte jocuri. Este primul episod în care mai arăt și o voce. E vocea mea. Ok, hai că o luăm pe aici pe dreapta. Oare mai rapid? E pe asta, hello. Nu zic și eu hello. Ask for help. Ce e asta? Ask for help. Nu, stai, tu unde la tot? Nu mai dau ask for help niciodată. Aoleu, frate, ce e acolo? Trebuie. Sau am skill și 100%. Adică vreau să întreb voi și să jucați. Vedeți, dacă la episodul ăsta facem 15 like-uri, așa de start unul de YouTube, poate că o să mai postez Fall Guys. Ăștia deja se califică. Dacă nu știu, măcar că mă califică, nu știu, chiar 20 în fața mea. Acum, nu, dar se califică lumea, nu bine. Haide. Nu mai folosești jumping. Nu te cred așa ceva. Cum? M-am bătuit eu prin chestia aia. Sau am trecut eu... Mamă, cât de persoană care de prost pot să fiu. E vina mea că am skill issue. Cum faci săritura aia? Nu cred că mă calific. Nu te cred că nu mă calific din prima. Haide, mă jucam eu. Jucam mai bine. Dar mă fost ciudată rău, frate. Ce s-a... Ok, primul meci a fost eșec. A fost un eșec primul meci, ok? Ignorăm meciul ăsta. Ok, acum așa este de asta. Testul ăsta Fame Pass. Arată interesant. Cu dos fiind astea. Am jucat eu. Cardboard Crown, nu știu cum arată. Dar îmi place că, uite, s-a băgat ceva la event ăsta. Scrappy Stumble. Trebuie să joc la knockout și primesc scrappy-uri de-astea și la 1600 primesc un costum ăsta complet și arată foarte interesant. Deci, în astea 3 zile, am jucat la knockout. Am luat un start bun. Sunt în prima linie. Hai, dă-i. Opa. Aș fac asta se sparg. Ok. Nu știam. Știam că asta se Iar un mapă de asta de Fall Guys Team făcută. Nu a băgat codul ăsta ca pe Fortnite, cod de mapă. Nu te cred. Că murit. Da, cât de greu e ca platformele astea se mișcă, uite și tu. Se spune, uite de asta, nu se mișcă. Face de jos. Mamă, nu cred că mă calific. Asta e problema. De obicei aveam 12 de Dumnezeu la mapele de Fall Guys. De obicei. Să nu știu de Dumnezeu.
te cred așa ceva! Nu te... Da, sunt super slab. 100% scrie și tu la mine. Așa, haide, califică, nu te cred! Bine că m-am calificat, mamă! Să joc, nu cred că știu să... Top 50%, hai că reușim, bă, frate! Nu, să nu dăm foarte, foarte berea. După aia n-am mișcat-o. Și, bro, what dunes? Touch the desert obstacles and reach the finish line. Ok. Dragă. Asta te sună pe aici? Ah, haide. Trebuie să nu mă arunce chestia asta, cred. Așa. Nu. Așa. Nu te cred. Așa. Bine. Mamă, ce claci. Mamă, ce claci. Mamă, ce claci. Nu. M-am întins unde trebuie. Așa că mă arunc așa. Am înțeles. Când te uitai la mapă, părea una mai diferită. Nu cred că mă calific primul. Bă, da, mă calific primul. Eu, ce tare. Sincer. Box party. Mamă, ce asta? Grab a rubber chicken and destroy the boxes to score points. Hai să se o găină de cauciuc și să arunc în cutii, să distrug cutiile ca să fac puncte. Sună cam complicat, mai ales și cum arată mapă. Mamă. Care de să... Hai, da, am găină de asta. Am luat o găină. Am 5 găini. Da, am 5 găini și ce fac? Stai așa, bro, ce nu înțeleg, ce să fac? Q? Swing. Așa. Nu înțeleg ce trebuie să fac. Îți dau swing, că chestia asta în cutii. Am primit un punct. Am distrus cutia aia. Trebuie să distrug cutiile. Păi nu e așa de greu. Hai că stai că nu știu ce să fac. Fii atent. Că nimeni nu știe de ce să facă, că nu pare că nimeni distruge cutiile. Numai, dăm găină. Așa. Nu, bine, nu te cred. Mamă, am zis Dumnezeu la faza aia. De undeva că ăștia să fură cutiile, știi? 3 puncte. Mamă, mi-a dat 3 puncte. Mă calific. Mă calific. Bine, mă calificat. Bine, mă. Bă, da. Asta e runda finală. Mamă, e mapa aia. Mă jucam cu un prieten pe mapa asta. Și eram în runda finală, jucam duos. Mama, și eu murisem. Că m-a luat chestia de sus, cu chestia de jos în același timp. Și el a supraviețuit, nu știu cum vreo. Dar a jucat super bine la faza aia și a supraviețuit perfect. Ideea e că se rup astea, asta vreau să zic acum, că se rup astea și e super greu. Și asta se mișcă nici la început, dar după aceea o să se miște super repede. Vine vântul ăla care e de rău. Vine vântul. O să stai mai așa, laterală. Așa că ceea ce vreau să fac. Cum? Să am mare grijă. Că nu am murit. Te pe ăla singur acolo? M-am murit încă unul. L-am văzut. Am murit încă unul. Mamă. Hai să stai să mă știu Dumnezeu, trebuie să fac un episodul ăsta. Da, la primul episod în care joc și joc, am postat 2 episoade cu me playing Roblox, nu știu cum, și ceva cu un avion pe turbo, de flight simulator, dă-te, nu te cred! Nu te cred așa ceva! A murit ultimul, bă, frate, du-te de aici! Nu te cred așa ceva. Bă, n-ai cum așa ceva! What the... Vedeți
Cât timp este? Filmezi de ceva timp, cred. E să văd că scrie ceva. Ultimul meci, joc. Ultimul meci. N-ai cum știu. N-a streamat pe clas. Mi se pare că o știu pe asta. Da. Nu cred că e foarte grea. Nu am jucat de ceva timp. Nu am jucat de ceva timp. Fall Guys. Da. Hai că trebuie să pornesc rundar. Ok. Da, mi se pare că am jucat pe asta. E grea mai la final, că se mișcă alea super repede, mi se pare. Asta pentru că a picat. Că vândurile de Fall Guys, de exemplu, mapa asta să fi picat ultima, de exemplu, la finală, atunci ar fi avut să zici, să fi fost mai grea. Topola, de exemplu, s-ar fi mișcat mai repede. Am și mărit. Că, gen, cu cât e mai avansat în runde, e diferență de nivel. Adică, o să fie diferență. Trebuie să reușim. Haide, ție-te, bine, mă, zic! Haide, bine, mă! Trebuie să mă calific, n-ai cum. Hopa! Mamă! Mamă! Mamă, cum a fost de faza. Haide, du-te! Du-te! Bine! Haide, hopa! Aia zic, aia zic, aia zic! Haide, haide, du-te, fugi! Bine! Bine, bine! Oh my god, aia zic! Oh, guys. Short circuit. Dacă de obstacles and race to laps around the course. Pare foarte bine. Mi se pare că am mai jucat-o. La asta, cred că m-am calificat la limită data trecută când am jucat. Mapa asta. Da. Mă calificasem la limită pe mapa asta. Mi se pare că e grea rău. La final e grea. La final e grea. A trei puși la cam la spawn point bun. Este unul din doi. Așa. Mă, polva ăștia. Deci că sunt probe de fasole ăștia. Cred că se numesc beans. Da, sunt probe de fasole. Așa. Așa. Mă, ce claci, mă, ce claci. Primul. Bine, bine. Aia zic. Apasă butonul, nu știu ce face, dar apasă butonul. Nu te cred, așa. Aia zic. Mamă, ce jumped. Haide. Aia zic. Hai că sunt primul. Înainte mi se părea mai grea asta. Lep complet. Cred că sunt primul care a completat lepul. Ascult aici. Nu pot să dau click pe aici. Hai. Haide. Cred că se limită. Mapa asta s-a mai schimbat, gen. Uite, era mai grea. Nu știu să joc eu mai bine. Și să-mi zică cineva în comentarii. Că mapa asta era mai grea. Parcă l-am împingea. Deci, de ce mai sare sus pe fel? Nu sunt primul, nevermind. Credeam că sunt primul. Ba nu. Ăștia sunt ultimii. Eu eram primul. Ok. Asta e creată de comunitate, de un japonez, chinez, corean, ce-o fi asta? Ce-a creat-o, da, asta, pe faza asta cine a creat-o. Nu pare foarte grea la început, adică e name for the goal. Da, de aia să nu pici. Studiam. Nu știu să încerc să crezi o apă de Fall Guys, nu știu. Nu aș face super grea. Adică, aia mă pinge jos, cred. M-a des. Nu înțeleg ce să faci aici. Come on. Hai sus. Bine.
Cred că o să te prind. Nu te cred așa ceva! Nu! Mă jur că nu am văzut cum ne așteptam. Haide, du-mă, du-mă sus! Haide! Să mă calific. Am vrut să fac un episod ăsta în el. Opa! Hop așa. Haide, sus! Hai că mă calific. Haide, nu te cred! Așa! Bine!